Te-ai împărtășit? Slujba s-a terminat, nu-i așa? Nu încă. Urmează cel mai important moment, mulțumirea. Doamne ajută! Continuăm călătoria din seria Liturghia Pas cu Pas. Ajungem la clipa de tăcere și recunoștință de după Sfânta Împărtășanie. Îndată după împărtășirea credincioșilor, preotul cădește darurile și rostește rugăciunile de mulțumire. Nu mai este momentul cererilor, ci al recunoștinței pentru ceea ce tocmai am primit. Biserica se roagă ca sfintele taine să fie spre sfințirea sufletului și a trupului, spre tămăduirea bolilor sufletești și trupești, spre luminarea ochilor inimii și spre îndrăznirea nerușinată către Dumnezeu. Aceasta este o rugăciune pecete. Ceea ce s-a sfințit pe Sfânta Masă trebuie să rămână viu în cel care s-a împărtășit, nu doar în clipa liturghiei, ci în toată viața lui. De aceea, tăcerea de după împărtășanie nu este un gol, ci prezența lui Hristos care lucrează încă în inimă. Cine se roagă acum cu adevărată mulțumire, trăiește deja o altă liturghie, cea a inimii, care continuă dincolo de zidurile bisericii. Rugăciunea de mulțumire nu încheie liturghia, o prelungește în viața noastră. Mulțumirea este locul unde harul primit începe să lucreze.